te speria. Eu sunt duhul din lampă. Ai frecat cumva lampa? Da. Cred că ai frecat-o. De 3000 de ani sunt închis în această lampă. Am venit să-ți îndeplinesc 3 dorințe, oricare ar fi acelea. Vai, ce bine să te distinzi puțin. Te rog să-mi zici prima dorință. Păi, prima mea dorință ar fi să mobilez apartamentul acesta la cheie. Se face. Prima dorință ți-a fost îndeplinită. Cum ți se pare? Da, este foarte frumos, dar parcă totuși mi-aș dori o culoare mai îndrăzneață. Bun, atunci trecem la a doua dorință. Femeile nu s-au schimbat în 3000 de ani de când sunt adormit. A doua dorință ți s-a îndeplinit. Cum ți se pare acum? Da, este exact ce mi-am dorit. Mă bucur, mă bucur. Și acum cea de-a treia dorință, care crezi că ar fi? Păi, vreau să rămân amândouă. Se face. Mă așteptam la așa dorință.